Hello guys, bine m-am găsit la un nou videoclip. Deci, ultimul meu videoclip înainte de asta, bineînțeles, am văzut că YouTube-ul a pus cap de imagine pe bunica și da, mai filmez ea. Da, ia uite. Te-ai filmat acum, îți dai seama? Soina pe Pahovecek. Bun, guys, scoați-mi ce face sus. O să înțeleg așa ca să nu se vadă nașpa. Deci o să mergem și noi acum la cart. O să filmez doar cum este acolo și o să vă filmez. Și este acolo o doamnă super drăguță cu un domn, dar domnul nu pe ea. Am tangenții cu el, dar o doamnă super drăguță și cred că o să-i spun și ei să se aboneze, da. Dar oricum, este super drăguță, e super de treabă. Și ea e, să zicem, foarte bună prietena cu mine, mă știe de la câți ani mă știe doamna aia, mami? De la 6 ani. De la 6 ani mă știe, că ați auzit-o și pe mama. Deci, efectiv, îi place super mult de mine, mă tăgește super mult ca o a doua bunică. Înțelegeți? Și vreau să văd ce expresie o să aibă pe față când o să mă vadă, când nu m-am mai văzut de 2 ani. Acum, da, am trecut navig și vin anul ăsta. Ha. Deci, o să venim la carte, dar până atunci, hai să o mai vedem pe bunica. Hello! Ești filmată? Du-te, mă, de aici. Zi-mă bună! Bună. Este bunica fresh. Filmez, am întors. Ia, haide, și filmată, vezi că. Hai, mă, nu mai Out. Hai, gata, haide. Hai, ce să n-ai aer de YouTuber. E că cu toții știți pe că au zis că ai și canal de YouTube. Abonați-vă dacă vreți. Este pe TikTok și bunica să ai viral mai mulți urmăritori pe TikTok aer, bă, frate. Avem și bunica pe ea, nu chiar cu mai mulți urmăritori ca mine, dar nu trebuie să fie. Haideți. Ne vedem la carte, pa. Și ce vrem să fac? Tan. Dacă am eu înainte cu cartul. Am și pe aici niște carturi, dar că le-a scos. Și acum este o scuntură. Nu știu sincer ce exprimă, doar că e. Bine. Asta ar fi tot. Ne vedem.